Un salut lume și bine v-am regăsit la seria noastră de Skyblock, de data asta singur și puțin cam derutați o să fiți voi, pentru că am filmat un episod, vreau să îl postez, dar nu știu ce s-a întâmplat, mi-a filmat doar 9 minute, deci frapsul, și eu filmasem vreo 20. Deci o parte din video s-a dus practic. Cea mai importantă parte, când am construit asta împreună cu Răzvan și un nou membru, Oni, o să-l cunoașteți în alte episoade, s-a dus, înțelegeți? Dar o să vă spun eu cam ce am făcut în mare parte în episodul acela. Deci știți că generatorul era deja făcut, am făcut niște geamuri cu nisip, pentru că am spart bambușii ăia care erau pe aici, am extins puțin mai mult insula, am făcut cuptor, am făcut casa și, adică nu e terminată, și am pus apa asta ca o să facem o insulă mai jos sau când cădem și avem iteme să ne agățăm de ea și să nu murim, să nu pierdem itemele. Deci chiar îmi pare rău, dar nu știu ce a avut frapsul, unde s-a închis singur. Și da, nu știu ce să mai zic. N-ați pierdut chiar așa de mult, adică a plantat Răzbi 2 copaci și de acolo am luat lemnul ăsta. Bine, mai avem? Mai avem? Da. V-am zis, eu tăiam copaci, eram gicătăietorul de lemne. Ups. Oni și Răzvi lucrau la casă, eu mai făceam câteva chestii pe aici. De exemplu, am făcut geamurile, am făcut astea. Acum, dacă mor, sunt un mare prost. Ce ziceam? Deci nu ați pierdut prea multe, dar îmi pare rău că le-ați pierdut. Și că eu ishap. Deci îmi pare rău că le-ați pierdut. N-ați pierdut foarte mult, v-am mai zis, dar... Și aveam o întrebare pentru voi, din glez. Cum facem glez paint-uri? Adică eu am încercat să fac așa, dar nu mi iese, știți? Nu mi iese nimic dacă fac. Să-mi ziceți voi, oare să pun glesurile la foc? Nu știu. Îmi scrieți voi în comentarii. Ne vedem data viitoare, când o să facem, când o să terminăm casa, o să mai facem noi niște chestii, o să vă arătăm. Eu o să mai pun videoclipuri azi, dar nu din Skyblock, pentru că am filmat și chiar m-am enervat foarte mult că s-a întâmplat asta și bye.